Apăsați butonul de like! Salutare tuturor, bine v-am găsit băieți la încă un nou vlog. Suntem aici cu Alicuță, cu ATV-ul ăsta, cu monstrul ăsta lui de 125. Da. Și deci băieți, astăzi facem partea a doua la challenge-ul prieteniei. Care dintre noi ne cunoaște mai bine? Cine știe mai multe despre celălalt? El și-a pregătit 10 întrebări pe care mi le adresa mie și eu 10 întrebări pentru el. Să vedem care cunoaște mai bine. Cel care nu va răspunde bine la întrebare, avem o singură încercare. Ieri am avut două, parcă nu? Nu, decât una. A, da? Deci cineva asta va păți. Cine va răspunde greșit, frumos o da asta în cap, rece sloi. Așa băieți, deci prima dată o să-i pun eu întrebările lui Alicuță să vedem cum o să răspunde el. Sper să greșească cât mai multe, pentru că chiar vreau să-i torn puțină apă. Deci, hai să începem. Câți ani are tata? 42. Nu, 37. Oleu! Băi, ia uitați ce avem aici. Oleu! Te ții bine, da? Da. Dar repede. Direct? Cum e, Robert? Ăsta, Ali. Mamă, nu e chiar așa de rece. Ce? A fost chiar rece. Așa, hai, a doua, da? Culoarea mea preferată. Culoarea mea preferată. Albastru. Hai, te-ai uitat la logo de ieri. Nu, dar știu că îți place. Cum îi cheamă pe băieții nașului meu? Ți-am spus? Deci trebuie să știi. Nu știu cum numele de familie. Nu. Stai. Hai zi. Mamă. Cristofor? Nu. Dar cum? Ai greșit. Viorel și Alin. Ce Viorel, mă? Nașului meu am spus. Ah! E slui. Ok, hai să trecem repede. De unde am semnul din frunte? Ăsta de aici. Să se vadă și la cameră, uitați, eu am un semn aici în frunte. Ia. De unde l-am? Am oarecum capul spart aici. Ai căzut cu bicicleta. Da, eram... Ah, la mișto. Stai să... Să aduc oala asta de apă aici aproape. Fructul meu preferat. Fructul... Măr. Nu. Ce ăla? Ananas. Ăsta e sloi. E sloi. La câți ani mi-am cumpărat ATV-ul? La 14 ani. La 12. La 13, pardon. Ce, hai mă? să zicem că e corectă, a fost undeva între 13 și 14. Na. Ba da, la 14, de pe, ba da, la 14. Mâncarea mea preferată. Chipsi. Da. Ha-ha. Cum îl cheamă pe tata? Pârvu... Pârvu? Silviu... Gabriel. Nu știam. Câți abonați am? 2000. Ce, mă? 200. Nu, 198. Câte mai ai? Una, cred. La câți ani m-am vopsit prima dată în cap? Mama, asta nici la 10 ani. Nu m-am vopsit în cap. 3, 2, 1. Ține capul drept. Cum e apa? Aolo. Cum e apa? Nu mai am guta. Cum e apa? Ce bă e? Roberte. Mamă, bă, ești prost! Ce? E sloi! Mamă, e sloi apa. Stai tot acolo. Haide. Haide, mă. Sper să răspund corect la toate. Ești pregătit? Stai. Stai puțin. Ar trebui să cam 200 jos. Nu, hai mă, lasă că te usuci repede. Vezi că cam are. Mamă, e sloi scaunul. Și una cel puțin ce culoare îmi place mie? Ce culoare îmi place mie? Negru. Galben. Bă! Mamă, bă, stai. Nu, e că nici ăla zici așa. Vede? Mamă, e sloi. Așa. Mamă, nu uita să rupeți butonul ăla de like acolo, să strângem 20 de like-uri, 10.000 de like-uri cum a spus Alicuță. Pe că sunt născut. Știi? Luna, zi în luna, mă. Spune-mi luna și o zi de cât ziua și anul. 2007. Nu, 2007 și continuu. Haide! 25 aprilie. 14 august și o știai. Mamă, ce prost sunt. Bă, da, dă-i bă direct. Zi. Mamă, e sloi apa. Cum se numește ATV-ul meu? Ăla, cum n-a știi? Adică ăsta modelul? Da. Nu. Alien sau ceva de genul. Capa? Băi, Capa XD. Băi, dar trebuie să faci. Hai, nu. Dacă tu ai spus, nu-mi pasă. Cum îl cheamă, frate?
Mamă, bă, și Ce știai, mă? și mi-a zis, bă. Ești pregătit? Stai! Mă țin aici. Nu mai țin minte numele de familie. Nu mai țin minte Mădălin și mai ceva. Mădălin Andrei. Hai și numele de Mădălin familie. Andrei? Nu. Hai și numele de familie. Mădălin Ionuț. Nu. doi. Hai, gata. Cum? Mă, că vreau Andrei Mădălin. Mamă, e sloi. Ia uite cum mi s-a strâns aici apa. Zi. Trebuie puțin că nu intră pe ăla. E sloi apa. De ce sloi? Ce Jur suc că îmi nu place mie? Ce? Ce suc îmi place mie? Ce suc? Da. Pepsi. Fanta. Bă, și-am Cel mai mult Fanta beau. N-ai voie să minți. Nu mint, mă jur, cel mai mult beau Fanta. Uite să vezi câte Capul sticle. meu. Micru, ce mașină îmi place? Ce? Ce mașină îmi place? BMW? Da. Asta dacă nu nimeream. Câte pisici am eu? 4. Nu. Câte pisici am eu? Câte pisici are? Care e cel mai bun prieten? Eu. Da. Cât păr la mămuci? Ce, mă? Cât păr la mămuci? 37. 36. Bă! Deci nu le-au umplut. Ți se potrivește și 37. Nu, nu mă trimești. Ali, când o să te uiți la vlogul ăsta, Nu, ca ce așa. mamă, deja am răgușit, dacă mă credeți. Nu s-a să rupeți butonul de like acolo să ne țineți. La asta buton. Să apăsați butonul Bă, de dai- like. Mâncarea mea preferată? Fai, KFC. Da. Astea au fost toate? Da. Hai ca și Robert. Să apăsați butonul de like. Băi băieți, o să aveți linkul lui Robert în descriere acolo jos, să vă abonați acolo, să facă și el măcar 10 abonați. Deci nu uitați să rupeți butonul de like acolo, să ne strângem și noi 500 de abonați, chiar dacă suntem abia 200, să ne strângem și noi 500 acolo, jumătate de mie. Nu uitați să rupeți butonul de like, să ne strângem și noi 20 sau 30 de like. 30. 40 de like-uri. 40 de like-uri, auziți? 10.000. Deci, eu am făcut, scrieți în comentarii cine a răspuns, Cele mai multe. da, cine a răspuns corect la cele mai multe. Asta. Eu am fost Alin, am fost aici cu Alicuță și cu Robert. Salut, Vă pup. salut. Ciao.